dimineața, suntem pe peronul trenului pe care îl așteptăm ca să mergem spre Versailles. S-a oprit ploaia probabil în timp ce eram în tramvaiul care ne-a adus aici pe peron, căci la momentul la care am plecat noi de acasă, ploua din nou. Însă astăzi suntem un piculeț mai îmbrăcate, după cum o vedeți, am trenci, am eșarfă, mă rog, nu mai sunt în sandalele alea, adică ne-am înfăvolit puțin și Andra e puțin mai îmbrăcată, astfel încât ar trebui să suportăm un pic mai bine ploile care se anunță pe parcursul întregii zile în continuare. Este 8 dimineața acum, am trezit de pe la 6, în jur de 6, cam așa ceva, și am plecat direct încoace, cred că cu 2 ore am plecat, fiind vorba de un drum cu tramvaiul, pe care un drum cu trenul. Din păcate metrou nu avem acolo și suntem un pic debusolat-o, pierdute așa, pentru că nu știm nici noi exact cum ar trebui să mergem, pe unde ar trebui să mergem, ce să facem, dar ne luăm după indicatoare și până la urmă sperăm să ajungem. E foarte, foarte frig, în primul rând, e mai mult toamnă decât vară, sunt îmbrăcată gros și totuși mi este rece și e umiditatea asta, ceața, nu știu, e așa o vreme foarte neplăcută de nu fiind să ieși din casă deloc. Ne-am culcat pe la 1, cred, ceva de genul, deci nici n-am dormit foarte mult, cred că avem vreo 5 ore de somn, nici n-am mâncat, începe să mai ia foamea, mi-ar trebui și o cafea, deci nu mai de bine deocamdată, dar sperăm să compenseze Versailles, să fie așa fabulos cum îl vedem prin filme și pe internet.
Bate un vânt teribil, n-am multe să vă spun, doar că Versailles este absolut superb, numai că mă gândesc că ar fi de 10 ori, dacă nu chiar de 100 de ori mai superb, dacă nu ar fi atât de frig. Vestea bună totuși este că s-a oprit ploaia, momentan sunt doar bolțile din fața noastră pe care încercăm pe cât posibil să le evităm și, mă rog, eșuăm, dar în afară de asta este un vânt de crapă pietrele, probabil că simțiți așa cum fâșie microfon, iar dacă nu, poate vă dați seama după nasul meu care e roșu, după voce, că este horror din punctul ăsta de vedere. Părul meu arată minunat după vânturile și ploile pe care le-a trăit astăzi. De asemenea am și o voce în concordanță cu părul, deși vocea a fost dinainte. De fapt v-am mai spus, am răcit, e minunat și eu și Andra ne auzim beton din canal. Beton. În cazul în care ați auzit asta, sau dacă n-ați auzit, a zis că suntem bine. Este seara acum, este ora, vă spun imediat, 9:01. Am ajuns acasă de câteva ore și n-am mai plecat, cu toate că s-a oprit ploaia, ceea ce este foarte, foarte bine. Înseamnă că avem șanse mari ca pentru mâine să nu mai plouă, ceea ce ar fi absolut minunat, pentru că mâine este ultima zi full pe care o petrecem aici în Paris. Însă voiam să vă pun la curent cu ce s-a întâmplat astăzi, să vă povestesc așa ce am mai făcut, să vă arăt câteva porcărioare, probabil vedeți că am și o pungă aici lângă mine, și impresiile de la Versailles. Nouă ne-a plăcut foarte mult și mie și Andrei, cu toate că era foarte, foarte, foarte aglomerat, iar la momentul la care am ajuns noi, însemnând ora 9, pentru că atunci eram programate, ca să zic așa, pe bilet, adică ni s-a spus să venim de la ora 9, la momentul ăla, coada, poate ați văzut că era cam, nu știu cât să zic, pe lungime, vorbind, jumătate din lungimea curții, ăleia interioare. La momentul la care ne-am terminat noi vizita, era, dacă nu dublă, pardon, dacă nu triplă, măcar dublă era. Erau oameni care așteptau chiar și la ieșirea din curtea aia interioară, deci pe străzi. Era o coadă absolut imensă, plin de oameni, și asta în condițiile în care noi am mers într-o zi ploioasă și urâtă. Nu vreau să-mi imaginez cum e când e soare și frumos afară. Deci un flux imens de oameni, nu prea aveai loc să te uiți, să vezi bine chestii, pentru că erau oameni care voiau și ei să vadă și trebuia să te cam calci pe picioare, să te strecori. Asta să zic că a fost singurul minus, dar altfel este absolut superb. O opulență și un lux și un bun gust, nu știu, mi s-a părut incredibil, chiar foarte, foarte frumos. Ați văzut probabil ce detalii superbe, camerele înalte, arhitectura splendidă, picturile alea sunt deosebite, sălile, toate splendide, ne-au plăcut foarte mult, de la podele până la ferestre, statui, tablouri, tot ce era acolo arăta excepțional. De asemenea, în interiorul palatului erau și două restaurante la care noi n-am fost, dar vă zic așa ca fapt divers, însemnând că era un la Durea acolo și am înțeles că era și un restaurant Angelina și cred că mai erau și altele, cafenele și alte de astea, în cazul în care voiai să te oprești, să bei ceva, să mănânci ceva, în fine. Și erau disponibile și audioghiduri, adică să-ți vorbească în timp ce te plimbi pe acolo, să-ți povestească diverse, și puteai lua, sau mă rog, așa am înțeles eu, un ghid. Erau grupuri organizate, nu știu dacă puteai ca o singură persoană să-ți iei ghid, dar erau și grupuri organizate, asta în cazul în care vrei mai multă informație. Pe lângă asta, multe gift shop-uri, însemnând că te puteai duce să iei tot felul de suveniruri, foarte scumpe pentru ceea ce erau, dar drăguțe, super drăguțe, și n-am rezistat, ne-am luat și noi câte ceva și vă arăt imediat că le am aici lângă mine. De la ciocolate, bombonele până la fețe de pernă, foarte multe cărți, foarte multe albume frumoase.
dar nu mi-am luat pentru că nu vreau să mă încarc cu ele pe avion, că oricum o să am bagaj și am zis că dacă tot vreau cărți, pe alea pot să le iau și din România, nu trebuie neapărat să le iau de aici. Și deja am ochit câte ceva. Pe lângă astea erau bijuterii, erau lumânări. Ce Dumnezeule am mai văzut acolo la gift shop-uri? Semne de carte, cuse de telefon, parfumuri, carnețele, agente. Mai era ceva? Săculeți de aia parfumați, da. pus între haine, săpunuri, porțelan, farfurii, căni, busturi, cum Maria. Aoleu, da. Erau niște busturi foarte, foarte frumoase, reprezentând-o pe Maria Antoaneta, numai că aveau niște prețuri. Mi-a plăcut mie unul foarte mult, da, ăla era 1500 de euro, bustul ăla. Și nu era poleit cu ceva, era un bust sculptat, foarte frumos, dar un preț... N-am luat. În schimb, hai să vă arăt ce am luat totuși. Mai întâi mi-am luat o husă nouă pentru telefon. Telefonul meu tot spart este, în cazul în care nu știți. V-am povestit că l-am spart în Malaga și nici n-am de gând să-l schimb prea curând. Dar mi-am luat husă, uite așa, ca să fiu sigură, cu Maria Antoanetă. Mi s-a părut drăguță, e roz, nu știu cum o vedeți acolo, dar să știți că e roz. Pe lângă asta ne-am luat magneți, atât eu cât și Andra. Ne-am luat fiecare câte un magnet. Ăsta... cred că este al Andrei, ăsta de aici, tot cu Maria Antoanetă, sper că îl vedeți cât de cât. Iar celălalt, ăsta cu spatele e al meu. Tot dânsa este tot așa pe roz, foarte drăguț. După care mi-am luat o ciocolată pe care nu cred că o voi mânca vreodată, o voi păstra ca amintire, e foarte frumoasă. Îi spune Le Potager du Roi, Versailles Nina's Paris. Nu știu. Habar n-am mâncat niciodată, nici nu cred că o voi mânca, dar am zis să mi-o cumpăr. De asemenea, mi-am luat un borcan de gem și nici pe ăsta nu cred că îl voi mânca, dar mi-a plăcut foarte, foarte mult cum arată și vreau să-mi rămână așa amintire. Îi spune Madivin. Uite așa. Arată el. Nu vrea... Îmi pui și mie focusul că nu vrea să-mi pună deloc. Pui și mie pe borcanul de gem. Așa. Ne-a pus Andra focus că n-avem. Uite așa arată, drăguț tare. Îl vom mirosi măcar. Și după aia mi-am mai luat și un semn de carte. Ăsta de aici, care a fost obscen de scump. Dar Andra m-a convins să-l cumpăr, că nu prea voiam să-l iau. Însă a tot insistat să mi-l cumpăr și l-am luat până la urmă. Uite așa. E foarte frumos. Și tot cu Maria Antoanetă este și el. Și am zis că dacă tot am dat banii ăștia pe el, poate de data asta nu-l mai pierd. Pentru că de fiecare dată pierd semnele de carte pe care mi le cumpăr. Și pe lângă asta mai are Andra niște parfumele. Dă-mi-le și pe alea să le arăt. Ți-ai mai luat ceva pe lângă alea? Nu, parfumele și semnul de carte. Ăsta, magnetul. Magnetul. Andra colecționează miniaturi din astea de parfumuri și și-a luat setul ăsta, nu-l desfacem că ne băgăm. Are focus? Așa, ne-a pus focusul. Dar și-a luat miniaturile astea drăguțe. Cât au fost astea? Cât ai dat? 39 de euro. 39 de euro. Cam multicel, având în vedere că sunt no-name-uri, adică nu sunt niște parfumuri de marcă. Dar sunt drăguțe tare, le-am văzut și scoase din cutie, erau pe o tăviță așa foarte frumos și... Lipite, ca să nu cumva să pleci cu ele. Da, da, simpatice tare. Și na, nu sunt neapărat lucruri utile, dar am vrut să avem niște amintiri de acolo, că ne-a plăcut, chiar ne-a impresionat palatul și am zis să ne luăm și noi câte ceva așa, să rămânem cu ceva fizic. Și după ce am plecat de acolo am mers foarte, foarte mult până când am ajuns la gara de unde am luat trenul înapoi spre casă, pentru că la gara la care venisem noi, astăzi a fost zi de grevă, nu neapărat la gara aia, dar pe anumite linii a fost grevă și din cauza asta n-am putut să ne întoarcem cu același traseu și același tren și același tramvai cu care am și venit. Prin urmare a trebuit să mergem într-o altă parte a Versaillesului, să luăm de acolo un alt tren și am mers un kilometru jumate, ceva așa până acolo. Pe ploaie, vânt, frig, vă dați seama, a fost mare distracție, dar a fost fain pe de altă parte pentru că am putut să vedem din orășel cât de cât și să ne bucurăm puțin de ce aveam în jur. Nu era la fel de aglomerat ca Parisul, vă dați seama, și străduțele erau chiar foarte drăguțe, cochete, ferestrele alea în același stil, colorat așa feminin, elegant, străduțe pietruite, ceea ce nu pot să zic că mă bucur în mod deosebit, dar frumos, chiar mi-a plăcut plimbarea. Iar după ce am venit de acolo, și grădinile, stați că am uitat să vă zic de grădini, da, deci pe măsură ce ieși din palat, sunt grădinile alea absolut imense, dimeniul este ceva imens, e ceva atât de vast, vai, vast și superb, niște
fântâni arteziene pe care le-ați văzut, cred că am filmat o parte dintre ele, statui, sculpturi peste tot, tot felul de plante, copaci și așa cum sunt dispuse grădinile, nu știu, niște forme și ceva absolut superb, arăta minunat partea aia din grădină pe care am văzut-o, destul de mare ea, nu știu dacă am reușit să batem tot traseul ăla, dar asta pentru că bătea foarte tare vântul și cred că ați auzit, dacă am inclus partea aia de vlog, ați auzit cam cât de tare bătea vântul. Se oprise ploaia, însă foarte, foarte frig și asta ne-a cam oprit puțin, dar am încercat să explorăm pe cât posibil, am pierdut niște ore pe acolo, ne-am plimbat, am absorbit pe cât de mult am putut. Și după ce am plecat, asta vă spuneam că am traversat orășelul ca să reușim să ajungem la cealaltă gară. După ce am ajuns la cealaltă gară, ne-am întors înapoi acasă și pentru că la gura de metrou pe unde am ieșit, căci aici metrou e comun cu trenul, adică gurile sunt cam aceleași, cel puțin din câte am înțeles eu, acolo era un mall, este un mall și am zis să mai căscăm gura și pe acolo până când ne întoarcem acasă, că n-am fost deloc. Andra voia să meargă într-un Sephora să vadă ce și cum, deși nu și-a cumpărat nimic, n-a fost foarte impresionată. Dar odată ce am mers am mai văzut și alte chestiuțe și după cum puteți vedea am lângă mine o pungă de Ted Baker de unde ne-am luat fiecare câte ceva. Andra și-a luat niște Adidas foarte drăguți, ții tu? Așa. Iar eu mi-am luat o bluză și vi le arăt pe repede înainte, așa nu insistăm că nu vreau să facem haul, dar să începem cu Andra și-a luat Adidas și ăștia foarte drăguți, stai că pun eu focusul, așa, Adidas și ăștia foarte drăguți înflorați, care mi-au plăcut până și mie și poate știți că eu cu Adidas și nu omor, dar i-am zis să și cumpere că mi s-au părut chiar foarte, foarte fain și i-a cumpărat pe ăștia, iar eu mi-am luat o bluziță roz, foarte drăguță, care era la reduceri și am zis că trebuie neapărat și ea arată cam așa. Dacă vedeți, are detaliul ăsta din dantelă foarte, foarte frumos aici la mânecă. De asemenea, îl mai are și la gât și este într-un roz pudrat cu feronerie, rose gold, ceva în zona asta. Iar ce vedeți acolo este mult haos adunat de pe parcursul zilei de astăzi, căci odată ce am ajuns acasă am trântit toate alea și ne-am odihnit puțin că nu mai puteam, eram căpiate, nu neapărat de oboseală, toate că ne-am plimbat destul de mult, dar foarte frig și ne-a intrat frigul la noase și a fost destul de incomod. Așa că asta a fost pe ziua de azi, nu mai vorbesc pentru că deja am acumulat 10 minute acum și vă las în pace, vă spun doar noapte bună și ne auzim mâine dimineață când iar avem program intens. Prin urmare, revenim. Niște nori minunați în cap, după cum puteți vedea, dar tot e bine că în sfârșit se vede cerul și nu mai e întunericimea aia cruntă de care ne-am bucurat ultimele zile. Iar noi vă vorbim acum din grădinile Luxemburg, unde ar fi bine dacă ați vedea puțin dar mai mult. Din grădinile Luxemburg, unde am vrut să venim dis de dimineață, tocmai ca să prindem, așa cum v-am spus și zilele trecute, mai puțin aglomerat. Și am avut noroc, chiar nu e multă lume pe aici, dar sunt foarte, foarte frumoase. Este un heleșteu în partea asta aici, n-am văzut rățuște, n-am văzut nimic pe el deocamdată. Este? Ah, uite, eu și o rățușcă acolo, dar e foarte frumos și în jurul lui sunt palmieri și alți copăcei. Aici în fața mea este un palat foarte frumos și undeva mai sus e un soi de terasă, unde sunt scaune pe care pot sta, efectiv, ca și când ai sta pe bancă. Sunt și bănci, dar sunt și astfel de scaunele. Și ne place, chiar e super frumosă zona asta aici. Am vrut doar așa să o vedem rapid, după care mai mergem o dată să vedem turnul Eiffel, că nu o să mai avem ocazia. Iar după nu știm exact, da, deocamdată suntem pe aici. Suntem bine aici și Take your time and do your tricks. All I do is sing along.
Care nu i-au zis că bunica suie... Încă nu. Ha, ce drăguț. Am găsit cardul ăla. Știi că ți-am spus că aveam un card la mine și nu-l găseam? Uite-l, era în pachetul de gumă. Mai am niște mărunți pe aici, poate totuși îl folosim. Nu mulți, dar măcar de o apă ceva. Da. Ne facem să vă dăm o tură, să ne asigurăm că am luat tot. Suntem pe finalul călătoriei, asta fiind ultima filmare pentru vlogul ăsta și vă vorbesc direct din aeroport, după cum probabil v-ați dat seama. Suntem la Charles de Gaulle, așteptăm să începem boarding-ul în vreo 40 de minute, ceva în zona asta. Am mers destul de ușor pe aici, adică n-am stat foarte mult la cozi și multe dintre proceduri se fac automat, însemnând că nu trebuie neapărat să fie o persoană care să-ți pună eticheta aia pe bagaj, chiar și cântărirea bagajului de cal am făcut-o singure și am mers destul de lejer. Acum, să vă pun la curent cu ce am mai făcut ieri, căci cred că ultima dată când am vorbit eram în grădinile Luxemburg și de acolo poate ați mai văzut ceva, ați văzut că am mai fost o dată la Turnul Eiffel, după care ne-am dus în Montmartre, care ne-a plăcut foarte, foarte mult, a fost, cred că, highlight-ul călătoriei sau oricum în top 3 cele mai mișto atracții pe care le-am văzut. E și Andrei și cu mine să uită pe telefon, dar mă aprobă, ca să știți că și ei a plăcut foarte mult în Montmartre acolo. Și ne-am plimbat destul de mult pe acolo, inițial mergând la Sacré-Cœur, pentru că am vrut să vedem și noi cum este și priveliștea aia absolut superbă de acolo. Am meritat din plin, atâta tot că am urcat scările alea de vreo 2 ori, le-am urcat și le-am coborât, pentru că odată ce am plecat de la Sacré-Cœur, după ce am intrat, bineînțeles, în catedrală și am admirat priveliștea și toate frumusețile de acolo, am vrut să mergem undeva la un soi de cafenea, cred, sau un restaurant, ceva de genul ăsta, foarte drăguț, foarte roz, foarte instagramabil, așa, am vrut să mergem să-l vedem și să ne mai plimbăm prin zonă. Și numai bine că am coborât scările, când de fapt trebuia să facem cumva un lateral al catedralei, așa că le-am coborât, le-am mai urcat odată și da, cam așa, în medie cam asta a fost. Mai puțin de 10 km. N-am mers, nu, adică ne-am mișcat foarte mult și cu metrou și cu trenul și chiar și tramvai, iar eram luat și autobuz, dar majoritatea mersului l-am făcut așa pe jos, cătinel. Montmartre-ul ăla este absolut superb, sunt niște căsuțe splendide, tot felul de cafenele, străduțe din alea pietruite, bineînțeles, mulți turiști, dar superb, e așa o chestie micuță și foarte, foarte cochetă, care mi-amintește mult de Bruj, cam în zona aia mai puțin canalele. Și ne-a plăcut tare mult acolo, ne-am pozat, ne-am filmat, în fine, am explorat drăguț de tot și pentru că eram relativ aproape, credeam noi, în capul nostru, am zis să mergem și la un Primark, pentru că văzusem că ar fi relativ mai aproape de acolo, din punctul ăla, decât din punctul în care am fost noi cazate. Și n-a fost o idee foarte bună, pentru că aceste Primark-uri am aflat ulterior că sunt mult departe de Paris, sau cel puțin la ieșirea din oraș, și am ajuns într-o zonă foarte dubioasă cu autobuzul, ceea ce nu era o problemă, adică nu autobuzul a fost problema, dar o zonă foarte, foarte dubioasă și am avut o experiență destul de neplăcută, despre care îmi pare rău să zic că a fost cu niște românce. Nu neapărat o experiență personală, adică nu pot să zic că am interacționat, dar ne-a lăsat un gust foarte, foarte amar și poate o să detaliem într-un video viitor, că ne-am gândit că poate facem ceva în care să vorbim așa despre toată treaba asta cu Parisul, impresii, experiențe și așa mai departe. Nu știu încă, dar ca idee poate detaliem acolo. Oricum, au mai fost câteva faze, am întâlnit destul de mulți români pe aici, dar asta în autobuz a fost... Horror, da, a fost foarte urât și ne era nouă rușine de rușinea lor. Pe care nu aveau. Pe care nu aveau categorii. Da, mă rog, nu generalizăm, dar a fost neplăcut să-i deschidă gura în românește și să facă chestiile alea, a fost neplăcut. În fine, la urmă am ajuns la Primark, am luat de acolo niște tâmpenii, era normal aglomerația după lume și ați văzut că am mai filmat prin Primark, au tot felul de tâmpenii, drăguțe, ieftine, mă rog, nu știu. După care am ajuns acasă și am ajuns destul de târziu, cred că pe la un 8, ceva de genul ăsta. Am mâncat atunci, am mai stat borzăunit pe acolo, ne-am făcut cât de cât ordine în
lucruri în minte, am mai avut ceva de lucrat, e ceva distanță până aici la aeroport, dar a fost ok până la urmă. Și de aici v-am povestit. Una peste alta a fost frumos, e clar un oraș superb și a fost tare plăcut că am avut așa o săptămână la dispoziție să plimbăm, să ne plimbăm, să vedem, să pozăm, să mâncăm, să gustăm, adică un weekend nu cred că ar fi fost suficient și chiar și așa n-am reușit să facem toate lucrurile pe care le-am propus, că am fi vrut să vedem și Louvre-ul, dar nu s-a mai putut, însă în mare am cam făcut, adică am și profitat de timp, adică n-am stat, nu ne-am lălăit, știi? Nu că nu ne-am lălăit, am dormit cred că maxim 5 ore pe noapte. Maxim. Dar n-am dormit 5 ore, 3-4. Cam așa, pentru că o luam de coadă dimineața de vreme, plecam și bărzăuneam prin oraș, pe străduțe, pe unde se putea. Și a fost bine pe de altă parte, că așa am reușit, am văzut cât mai multe, am încercat cât mai multe și chiar ne-a plăcut super mult. Cu ocazia asta mulțumim frumos, nu spunem cui, dar știe ea. Mulțumim că ne-a găzduit, ne-a primit și a făcut posibilă toată treaba asta pentru noi. Gata, asta a fost, mulțumim mult de tot pentru vizionare, sperăm că v-a plăcut ca de obicei, așteptăm impresiile în comentarii și să ne vedem cu bine și data viitoare și sperăm să ajungem și acasă. Dacă ajungem. Ar fi ideal, am și eu niște pisici. Ar fi excelent. Ajungem. Da, gata. Mulțumim. Pupici. Pa.